Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să o supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stel. Păi da. Păi și de ce nu te gândești la cine ar putea fi în spatele surprizei noastre? Să fie mama? Mami să fie? Nu, e mama. Nu știu, avem aici tortulețul tău de 21. 21. Păi să fie pentru copii că ți-a venit. A venit, e ce, nu e aia? Vine-n paie, Delina! Tu spui că nu ar putea să fie în spatele surprizei noastre? Păi de ce, draga mea, decât ea te iubește tare, tare mult și ar putea să-ți facă un cadou așa mai special de ziua ta? Vine cu aia, Delina! De la frate meu, de la lung. Cadoul nostru vine însoțit și de câteva cuvinte. Și ele cu dragoste multă, de asemenea. Dar posibil să fie un alt fel de dragoste. Aici în felicitarea noastră, să nu supărăm pe cineva? Să fie de la soț. Păi... Nu crezi să fie de la el? De ce crezi tu că n-ar putea fi și de la soț? A fost cu tine acasă? N-ai văzut nimic ciudat? Păi nu mi-a făcut nimic ciudat în 12 ani. Alaltii, pe 19 am făcut 12 ani, amândoi. Deci, ai și te apucat și acum să-l torni și tu. Până acum ceva timp, nu vreau să făceau surprize din ăștia așa. Păi nu se făcea surpriză, dar se făcea altceva. Am înțeles. Uite, am aici așa un buchetel de flori pentru tine. Baloanele o să le dau aici la domnișoară. Dă-i-le aici la domnișoara mică. Așa. Avem aici și o șampanie. Și avem pregătită și o melodie. Avem și acele câteva cuvinte care ți le-am promis. Dar înainte să citesc ce avem aici, ai spune tu un din lume așa la care te gândești. Cine crezi tu că ar putea fi? Mama. Cred că ea mi-a făcut. Așa nu venea la mine. Păi și... Ești pregătit? Un la mulți ani și cuvintele magice. Și cuvintele magice? Te iubesc, te iubesc. Aia e, și pupic. Acum, dacă Box a auzit cuvintele magice, uite și melodia. Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. Și de ele s-o feresc, că-i floarea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, I'm not the only one.
S-a marcat. Și bună, să fii binecuvântată cu zile minunate, pline de pace și fericire. Îți dorim sănătate de fier și putere pentru a trece peste toate obstacolele vieții, toate dorințele să ți se îndeplinească. Te iubesc până la cer și dincolo de el. Cu mult drag, aici stop. Pe final. Cu mult drag, ce avem pe final? Să știi că avem tatăl și unchiul. Păi la toată lumea te gândești numai la tatinu. Deci, să spun sincer, start! Te iubesc din tot sufletul meu, Sandă, și îți mulțumesc că ești fata mea frumoasă, din tot sufletul. Hai cu îmbrățișarea și pupicul ăla. Perfect! Că ți-am lăsat. Crede-mă. Sandă. Îți urez la mulți ani să fii sănătoasă și să ai o viață plină de bucurie. Bun! Bun! Cu fructe, cu vitamine multe, să fii puternică, să treci prin toate, draga mea, până la 100. Da? Și de acolo, mai departe, ce mai fi, ce mai vrea Bunul Dumnezeu. La mulți ani, iubită Sandra, să fii iubită de tot lumea. Nu știu să o pune cu bun! Doresc mulți ani fericit, binecuvântați de Domnul, că Domnul să o binecuvânteze cu sănătate, cu pace, cu mulțumire, să dămească pe Domnul și să se bucăie acum. Bun, închideți ochii! Perfect! Păruțeți! Îți doresc că ești mie de ani. Cel mai tare! Sanda, și cum te simți la ăștia 21 demonstrați a doua oară? Bun, păi, draga mea,
Păi tu chiar îți lua și în rol 21 ăla, așa în serios de tot? Păi, cum vine asta, surpriza de la tati și unchiul? Și când pusăși dorința, nu o pusăși ca la 21, o pusăși ca la 15, cu gândul decât la el. E corect față de cei care ne trimiseră cu surpriza. Nu i-a ghișit. Nu, nu e vorba. Deci, Sanda, e corect, da sau nu? Din partea ta față de ei? Nu prea e. Dar gândul-te e bine că să-l meri așa, nu? E bine? Da, e bine. Perfect. Spune. Spune la Munțan, mami. La Munțan. La Munțan, mami, te iubesc. Și dai un pupic. Hai. Perfect. Start. Perfect, start! Dar tu nu mâncași deloc? Am uitat, da, da, să-i sănă. Bun, aia e perfect. Și? Vă mulțumesc din suflet, mulțumesc că o să fim mai mutat al meu, îl iubesc din suflet și îl multă sănătate. Și al doilea dată, prietenul meu care îl iubesc din tot sufletul și urez multă sănătate că e alături de noi. Și la părinți și la frați și la soții și la copiii mei, le mulțumesc că e alături de mine și mă iubește și la soții la părinți. Bun, și pentru... Pentru domnul soț știe că îl iubesc și mulțumesc că e alături de mine și mă susține și alături de mine. Hai, dă-i și pupicul ăla, așa cum trebuie. Hai, ăla e perfect. Nu așa. Și... Sarmalele. Bun. La 3, 2, 1 și ridicăm mâna în aer și țipăm. Apoi rămânem cu toții pentru o poză de grup. Spune Sanda ce țipăm. E bine așa? E sigură? Bun. 3, 2, 1. Te mai întreb altă. E sigură? La mulți ani țipăm? Bun. 3, 2, 1 și... Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimenea să o supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept fără niciun regret. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da și luna ți-aș cumpăra. Sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da și luna ți-aș cumpăra. Sufletul și mea, eu doresc la toată lumea. Eu mă simt cel mai bogat de când a venit pe lume fata mea. Am să alerg pentru ea, să-i fac frumoasă viața. Cât mă țin puterile, să-i fac toate poftele lui fata mea. Nu sunt pe lume cuvinte,
aș aduce soarele, nu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele, eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra sufletul și inima mea. Veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc, s-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să o supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe